un nou episod de Euro Truck Driver și în loc de acest episod să apare unul de Minecraft, dar ne-a filmat și tot, efectiv. Să dau să nu am și chiar atât, o linie, las. Că oricum s-aude tare. Hai, ce vrea că nu reușește așa. Deci, da. Odată ne-a dat să-mi repunești pleta. Deci, la episodul de Minecraft. Da. Și din cauza nu mai ne-am filmat, numai 3 secunde în puii mei. Hai, încarcă-te odată. Te rog, încarcă-te. Deci nu, trebuie să ieșim. Da. Să intrăm iară. De la chestia aia nătângă. Sper să meargă acum. Continue. Hai, acum. Te rog. Hai, odată. Și da, în jocul ăsta există și Cluj-Napoca. Dar și dacă vă întrebați unde locuiesc, eu locuiesc în Turda. Și să nu scrieți, locuiești în Turda, Dacă scrieți așa, atunci, dacă cine are canal de YouTube, o să-i dau dislike. Da, să ne încărcăm, refill, please, hai, încărcă-te, what? Hai să ne culpăm. Deci, da, nu este. Cred că vă dau spatele. Deci, la pensionaria asta nu este. De ce? Deci, efectiv, nu este. Am ieșit. Nu știu. Și dacă o să vă place seria noastră de Euro Truck, dar acum am început-o. Și o să încerc să postez în fiecare zi cât un episod. Și episodul ăsta e filmat vineri și apare sâmbătă. Uite, România, intrăm la vamă. What? Fratul, vezi că aia? Și da. Știam că asta se întâmple, fac mie. Aproape din toate țările am fost. Loading map. Și să-mi spuneți cum să fac episoadele lungi, scurte. Cam de câte minute. Puneți lungi, pot filma și 2 ore. Și dacă spuneți scurte, pot filma și 1 minut. Deci, să scrieți minutele. Dacă spuneți scurte, eu filmez scurt, adică filmez 10 minute. Sau 5, 4.
Și așa nu o să vizionați nimic și vreau să văd dacă se fac mai multe la luni și atunci o să fac mai multe, dacă se fac mai multe la scurte, o să fac mai scurte. Wow, încet. Oh, fuck. Și nu-mi plac străzile astea înguste. Aoleu, de capul meu. Oh. Fuck! De asta nu-mi plac mie. Stați că... Fuck me. Cum o să intru pe stradă? De-aia nu-mi plac mie străzile astea. Serios. Amendă. Nu cred. Băi. Lui. Oh, ce faci? Te bagi în mine. A zice că nu sună. Să vorbim aici prin stație. Cum? Că eu 70 și eu mă duc mai ce de 70. What? Deci sunt... Când eu am de foarte, nu știu. Când intri pe un server, am zis, mai bine joc single player. Și să-mi lăsați mape pe să le descarc, dacă vreți să ne jucăm Minecraft. Jucăm și Minecraft. Wow. Acum chiar trebuie să primesc amendă. 10? 80, da. Ce limita lui de 50 acum. Oh, fuck me. Se vede că am intrat în România. Oh, 30. Oh, de cap. Deci, trebuie să mergem ca un melc. Deci, da, până ajung să dureze. Da, ce mașini mici, ce mici sunt mașinile pe lângă tir. Wow, lag. Frame drop. Băi, locule. Da. Frame drop mă enervează. Frame drop ăsta. Așa. Mergem. Cu 50. Dacă nu putem să dăm